Am dorit să transmit punctul de vedere oficial al unității de învățământ pe care o conduc pentru informarea corectă a tuturor părinților copiilor din Școala Gimnazială Sfântul Iacob, pentru informarea corectă a locuitorilor municipiului Câmpul Lung vis-a-vis de unele titluri sau articole apărute în presa locală, ediție online sau ediție tipărită. Da, în Școala Gimnazială Sfântul Iacob s-a înregistrat un caz de scarlatină, confirmat oficial. Este vorba de o fetiță din grupa mare a învățământului preșcolar a Școlii Gimnaziale Sfântul Iacob. Din momentul apariției primului caz, în ziua de 12 aprilie 2016, la Școala Gimnazială Sfântul Iacob s-a deplasat o echipă a Direcției de Sănătate Publică Argeș, filiala Câmpul Lung, împreună stabilind procedura ce trebuie urmată și parcursă în astfel de situații pentru gestionarea corectă și corespunzătoare a cazului respectiv. În această situație am parcurs următorii pași stabiliți prin procedura corespunzătoare, și anume instruirea personalului de curățenie pentru dezinfecția sălilor de clasă și de grupă, a tuturor materialelor didactice, a tuturor obiectelor din aceste săli de clasă și de grupă. S-a realizat o informare corectă a tuturor părinților din partea cadrelor didactice de la învățământul preșcolar în legătură cu acel caz confirmat. A existat în permanență o legătură între toți îndrumătorii de clasă și grupă și părinții copiilor care în acea perioadă au absentat mai mult sau mai puțin pentru stabilirea exactă a motivului absenței de la școală. S-a efectuat triajul epidemiologic al tuturor elevilor din departamentul preșcolar, primar și gimnazial, a tuturor contactilor direct și indirecți cu acel caz confirmat. S-au emis bilete de trimitere din partea doamnei dr. Polexe Niculina, care împreună cu doamna asistent medical dr. Cioban Claudia, au gestionat și controlat foarte bine această situație și pe această cale doresc să le mulțumesc. Părinții copiilor de la grupele mari ale învățământului preșcolar au fost îndrumați să meargă la laboratorul de specialitate din cadrul Spitalului Municipal Câmpul Lung pentru efectuarea analizelor specifice în astfel de situații. Au fost emise 43 de bilete de trimitere, dintre aceștia s-au prezentat 27 de părinți, 27 de copii, și pentru toate cele 27 de prezențe analizele au fost negative, deci nu a existat suspiciune sau bănuială pentru existența unui alt caz de scarlatină. În afară de cele 27 de prezențe la laboratorul Spitalului Municipal Câmpul Lung, probabil ceilalți părinți și copii s-au prezentat la alte laboratoare de specialitate, însă niciunul dintre părinți nu au transmis vreo informație legată de vreo bănuială sau suspiciune pentru apariția unui alt caz de scarlatină în rândul copiilor din învățământul preșcolar al Școlii Gimnaziale Sfântul Iacob. Dezinfecția școlii s-a efectuat în fiecare zi din data de 12 aprilie de către personalul de curățenie al școlii. În plus, în data de 16 aprilie s-a efectuat dezinfecția totală a unității de învățământ pentru toate spațiile, pentru toate sălile de clasă și de grupă, pentru toate cabinetele și laboratoarele, pentru toate anexele de școală, cu o firmă specializată în acest domeniu.